Haideți cu Ilo. Eu o pun, eu ți-o ține. Dăm cheia de la mașină. Cheia de la mașină? Am primit. Pe la tine, cine o deschis mașina? Da, ia am primit asta. Așteaptă. Stai un pic, să caut. Nu știu unde e. Șapa ta. Nu erau, nici măcar nu erau pe lume când a făcut la Părintele Galațion. Nu s-a născut, ba, s-a născut să... Pe ce n-ai? Nu. Spre 10. Ha, merge. Au copila și toți. Ce, da, sigur. Eu am și centură. Și chisău. Chisău. Aia fi cheia la mine. Pentru tine? Pentru tine? Da? Drum bun să văd. La mine e ca Black Friday în jebul, știi? Complet de tot, știi? E free, nu? Da! De acolo pornește uraganul, știi, ăla Margherita care pune spre Statele Unite. Le duce înapoi Black Friday, știi? American, da. Dar am zis că o să-ți ia, că o să strângem într-un an oarecare, o să strângem și noi bani să facem Black Friday. Într-un an oarecare. Acolo e Black Friday, dar aici nu. Acum salarii Acolo e Black Friday, că ei nu scumpesc prețul înainte de Black Friday. Aici le fac de 3 ori și după aia le-am redus, dar e același preț, chiar dublu. Da, așa și. Du-te, dacă vreau să-mi iau un televizor, mă uit pe net. Îți apare prețul cel mai mare. Dar o să apare la 10 fie. Da, cum? Și sună una și zice, dom'le, dar eu dincolo l-am găsit. Dar stai că vreau și unul. Aia că noi trei facem. Și la prețurile, la piese la mașină. Știi? Vezi că ăștia de la autocar măcar au fost simpatici. Zic, dom'le, păi da, e piesa e atâta. Zice, câtă e acolo? Da. Zice, bun, vă dăm și noi cu atâta. Zic, da. Da, știu. Da, făceam eu acum vreo 10 ani la englez când am găsit un GPS, Da. un Navman din Noua Zeelandă și bun. Și l-am găsit și în alt loc la vreo 30 de lire mai ieftin. Și zic, băi, fii atent, l-am găsit și acolo. Nu, că nu se văd. Uite-te acolo să vezi. Mi l-a dat la prețul ăla și între timp firma era vrăjeală. Deci da. Dădeai banii, dar nu primeai nimic. Da, l-am scos eu la 100 în loc de 130. Nu mă înțeleg. Cucuci. Da, nu vreau să Aici. Danu! Adu bricheta, Danu. Ți-a zis că ai nevoie. A, uite aici, să e liniștită. Uite că le dau. Da. Că na, mai va și Că nu stai încruntată. Că te filmezi, zâmbești așa. Ai grijă cum mergi, că după aia mergi să-ți mai scoată vreun șurub sau să spună. Și apoi nu ne mai vedem. Astăzi. Poate. Du-te și mă lăsa. Mergeți la golf? Da, Deci nu-i las. sigur. Bine, numai la gol, viața lipsește să mă duc. Da. Uite, nu sunt îmbrăcată de mult. Da, nu. Dar aveți mult precis. Te pupăm, dragă. Nu te să aveți. A, deci mergeți la Gold Plaza, nu? Nu mergem, iubita. Că și eu ajung în oraș. Nu mergem. Că nu mergem la el. Sunteți hotărâți sau nu? Nu s-o tărăți. Ok. Da. Ești plăcău în toată regula. Da. Drumul să aveți? Găsește pe Facebook. Matei, Gabriela, pardon. Am tras un cadru ăsta. Rău să fie înalt deodată. O festie.
Doamne ajută. Pare bine. Și mie. Așa-i? Da, noi nu știu ce. O să hotărăsc în timp dacă Bun, atunci noi vedem. Da, vă așteptăm să vină. Bine. Mulțumim. Cum? Până sucul mai rar? Uite că se lasă rece un pic. Dar e un rece din ăla, se simte zăpada. Miroase. Dar și ieri la Sigheș, în Ucraina au nins. Au început așa fericele, au nins. Și noi.